Basarab Niculescu este fizicianul și filozoful franco-român ce s-a născut în 1942 la Ploiești, localitate în care a urmat liceul Ion Luca Caragiale. După absolvire a devenit student al Facultății de Fizică din cadrul Universității București. Între 1969 și 1970 este bursier al Comisariatului pentru Energia Atomică, iar în 1973 își susține doctoratul de stat în științe fizice cu o lucrare care îl recomandă ca specialist în teoria particulelor elementare. Contribution à l'étude théorique de la diffusion pion-nucléon. Din 1976, Niculescu renunță la cetățenia română argumentând gestul său printr-o sintagmă de înțeles în acele vremuri. Am vrut să-mi salvez sufletul. Rămâne însă apropiat de român și țara sa, mai ales după decembrie 1989, când este profesor la Babeș-Bolyai din Cluj. Filozof recunoscut și personalitate majoră pe plan mondial a transdisciplinarității, adică a dialogului între mai multe discipline sau altfel spus a transferului dintr-o disciplină în alta, Basarab Niculescu este, evident, persoana care poate emite teorii logice despre diferite fenomene socioeconomice din zilele noastre. Cei de vârsta noastră, cei tineri, nu din generația mea, trebuie să schimbe meseria de mai multe ori în viață. Nu poți supraviețui într-o societate de super specializare mai mult decât, să spunem, știu eu, 10 ani într-o meserie. Trebuie să schimbi meseria, devine o evidență, toate organismele serioase, internaționale, UNESCO inclus, vorbesc despre asta. Deci, o educație care trebuie adaptată unei situații care generează șomaj. Faptul că Basarab Niculescu este deținătorul medaliei de aur la prima Olimpiadă Internațională de Matematică, Brașov 1959, a medaliei de argint a Academiei Franceze pentru lucrarea Noi, Particula și Lumea, că este deținătorul la numeroase alte premii și distinții, ori autorul la peste 130 de importante lucrări publicate aproape pe întreg mapamondul, face din personalitatea franco-română un savant de largă recunoaștere mondială. De altfel, tocmai această recunoaștere îi conferă lui Niculescu titlul de fizician onorific la Centrul Național de Cercetare Științifică din Franța, ori doctor honoris causa al mai multor instituții de învățământ superior din Iași și Cluj, de exemplu, până în Veracruz, Mexic.